În seara aceasta o să vă citesc un singur verset din Noul Testament, Sfânta Evanghelie după Matei, capitolul 1, versetul 21. Sfânta Evanghelie după Matei, capitolul 1, versetul 21. Ea va naște un fiu și vei pune numele Iisus, pentru că El va mântui pe poporul Lui de păcatele sale. Amin. Amin. Aș vrea să stăm înaintea lui Dumnezeu. Fiecare dintre dumneavoastră ați putut vedea că eu v-am citit din Biblie cu ochelari. Dacă îmi dau ochelarii jos, nu mai văd în Biblie. Acum trebuie să știți fiecare un lucru foarte important. Nimeni nu poate vedea în Biblie decât dacă îți pui niște ochelari. Dar acum vreau să știți un lucru. Dacă vă puneți în seara asta ochelarii de penticostali, o să înțelegeți Biblia ca un penticostal. Dacă vă puneți ochelarii de adventist, o să înțelegeți Biblia ca un adventist. Dacă vă puneți ochelari de baptist, o să înțelegeți Biblia ca un baptist. Dacă îți pui ochelarii de ortodox, o să înțelegi Biblia ca un ortodox. Am un îndemn pentru dumneavoastră. Aruncați-vă ochelarii. Singura pereche de ochelari prin care se poate vedea în Biblie este Duhul Sfânt. Și nu putem merge mai departe. Uitați pentru o jumătate de oră, 40 de minute, că aveți o religie, că aveți niște ochelari. Încercați să-i aruncați și încercați să vă rugați în seara asta ca Dumnezeu să ne dea descoperire. Amin. Să ne dea lumină prin Duhul Sfânt. Amin. Aceasta este rugăciunea care o facem. Nu putem să începem să predicăm cuvântul până nu rugăm pe Duhul Sfânt să ne ajute, să ne dea descoperire și lumină. Nu știu dacă vi s-a întâmplat vreodată să mergeți la o biserică, să ascultați o predică și să nu înțelegeți nimic. Și cine a fost vinovat? Dumneavoastră sau predicatul? E ca să nu dăm vina unii pe alții la sfârșitul predicii, ne rugăm unii pentru alții. Ne rugăm, rugați-vă și pentru mine. Doamne, dă la omul ăsta înțelepciune să ne spună ceva, să înțelegem. Dă-i lumină prin Duhul Sfânt, dă-ne și nouă lumină să putem pătrunde în cuvântul Tău. Stăm înaintea lui Dumnezeu și facem o rugăciune cu toată adunarea. Amin, vă invităm să reocupați locurile. Slăviți să fie Domnul! Eu sunt un predicator care nu plac nici introducerile, nici prezentările, așa că o să intru direct în subiect. Sper să nu fiu nici lung. Dumnezeu, pentru că ne-a iubit, ne-a îmbrățișat. Și în îmbrățișarea Lui ne-a lăsat un dar. Deci întotdeauna când cineva iubește, dă, nu cere. Și pentru că Dumnezeu a iubit omenirea, a îmbrățișat omenirea și a lăsat un dar. Știți cum se numește darul? Iisus. Deci Dumnezeu ne-a iubit, ne-a îmbrățișat, ne-a lăsat un dar și darul lui Dumnezeu, cadoul lui Dumnezeu, se numește Iisus. E, ceea ce vreau eu să fac în seara asta este să desfac darul acesta numit Iisus și să vedem ce este în dar. Pentru că la unii dintre dumneavoastră s-ar putea să nu vă placă ce conține darul ăsta numit Iisus. S-ar putea să veniți la Iisus, s-ar putea să vă doriți ceva din darul acesta și să rămâneți dezamăgiți. Pentru că în darul acesta s-ar putea să nu fie ce vă doriți dumneavoastră. Ce conține darul ăsta? Încercăm să desfacem darul acesta numit Iisus, să vedem ce este înăuntru. Cu ani în urmă ne-au venit niște daruri, niște cadouri de prin Irlanda să dăm la copii și am dat darurile la copii. Și unii dintre copii au rămas cu buza umflată. Nu le-au convenit ce a fost în dar. Și unele mămici m-au sunat dacă nu cumva pot schimba darul. Acum, în seara asta, desfacem darul și fiecare dintre noastre puteți vedea ce este în dar și s-ar putea să nu vă convingă. S-ar putea să nu vă placă ce este în darul ăsta numit Iisus. Dar trebuie să știți, în darul acesta numit Iisus este o promisiune pe care v-am citit-o în seara asta. Este prima promisiune din Noul Testament. Deci darul acesta numit Iisus îl desfacem și găsim în cadou un dar, o promisiune. Ce promisiune? În darul acesta este promisiunea că Dumnezeu vă va asigura o viață de succes, de realizări, de lux, de confort.
că va scoate din sărăcie, că va rezolva problemele financiare. S-ar putea unii dintre dumneavoastră să veniți la Iisus, să vă uitați în darul ăsta și să vă doriți asta. Și o să rămâneți dezamăgiți. Pentru că darul acesta nu conține o astfel de promisiune. Nu că Dumnezeu nu poate da, nu că Dumnezeu nu are putere, dar darul acesta, Iisus, în darul acesta nu este promisiunea că Dumnezeu vă va scăpa de problemele financiare, de sărăcie. O să vă dea o viață de lux, de succese, de realizări, de confort. Dacă dumneavoastră ați venit la Iisus pentru așa ceva, s-ar putea să rămâneți dezamăgiți. Darul acesta nu conține nici măcar promisiunea că Dumnezeu o să ne vindece de toate bolile. Pentru că unii dintre dumneavoastră sunteți săraci, sunteți bolnavi, sunteți necăjiți, ați venit aici și vă așteptați ca în darul ăsta numit Iisus să găsiți vindecare. Dar trebuie să știți, nu există în darul acesta numit Iisus promisiunea că Dumnezeu îi va vindeca pe toți bolnavii. Dumnezeu are putere. Ne rugăm, Dumnezeu îi vindecă pe unii, dar nu îi vindecă pe toți. Deci noi nu v-am putea promite în seara asta, măi, dacă voi luați promisiunea asta din darul ăsta numit Iisus, o să vă meargă bine. O să aveți succes, o să aveți realizări. Dumnezeu o să vă vindece pe toți. Eu nu pot să fac o astfel de promisiune pentru că darul acesta Iisus nu conține. Nu că Dumnezeu nu poate. Poate că unii urmăriți știrile și vă așteptați ca Dumnezeu să salveze sau să existe promisiunea asta că Dumnezeu va scăpa oamenii, lumea asta, de corupție. De corupții care conduc guvernele, imperiile și vă așteptați Dumnezeu să facă niște răsturnări, să răstoarne imperii, guverne. Nu este promisiunea asta în darul acesta numit Iisus că El o să intervine și o să schimbe toate imperiile și ce vă doriți dumneavoastră și corupția o să fie eliminată. Nu conține darul așa ceva. Nu că Dumnezeu nu poate răsturna imperii, îl face voia Lui. Încă o dată, să nu mă înțelegeți greșit. Dumnezeu poate să vă salveze din sărăcie, poate să vă izbăvească din boală, poate să răstoarne guvernele și imperiile lumii, dar în darul numit Iisus este o promisiune. Ia auziți dumneavoastră dacă pot să afișez promisiunea. Matei 1:21 zice, ea va naște un fiu și vei pune numele Iisus. Numele prezintă misiunea, scopul cu care a venit El. Îi vei pune numele Iisus pentru că El va salva, va izbăvi, va mântui poporul din sărăcie. De păcatele. Va, unul zice amin. Aveți grijă când zice amin. Dar e bun și aminul ăsta. Deci va mântui poporul nu de sărăcie, nu de probleme financiare, nu de boli, nu de corupție, ci va mântui poporul de păcat. Ei, în darul acesta numit Iisus există promisiunea că Dumnezeu poate salva, poate izbăvi, poate mântui un om care trăiește în păcat. Dacă dumneata l-ai venit aici, la Iisus, la casa lui Iisus, cu dorința asta pentru că ești tăvălit, mocirlit în noroi, în groapă, nu mai poți suporta, nu mai poți rezista viața în păcat, și vrei să fii eliberat, și vrei să fii scăpat, și vrei să fii salvat, și vrei să fii izbăvit, și vrei să fii mântuit de păcat, Dumnezeu de-abia apucă un păcătos care își dorește asta ca să-l salveze. Dar darul acesta numit Iisus, nu că El n-are putere peste toate lucrurile astea, dar darul acesta în Iisus găsim într-un mod special promisiunea asta că poate să salveze și să mântuiască omul din păcat. De aceea dumneavoastră trebuie să înțelegeți, Iisus când a venit pe pământul ăsta, n-a venit să se bată cu piticii, ci a venit să-l învingă pe uriaș. Tot ce am vorbit mai înainte, și boala dumitale, și sărăcia, și probleme financiare, sunt niște pitici înainte. De nu să bată cu astea. În Vechiul Testament, poporul Dumnezeu avea prosperitate și nu era Iisus. Erau vindecări și nu era Iisus. Pentru asta a venit Iisus. Să facă ceva ce era în Vechiul Testament? Nu! El a venit pentru altceva, a venit să-l învingă pe uriaș. Și uriașul care îți domină viața nu este sărăcia, nu este boala, ci este păcatul. Și el a venit să învingă uriașul. Ia gândiți-vă dumneavoastră ce s-a întâmplat când David s-a bătut cu Goliat. Dacă David biruia 10 filistieni din spatele lui Goliat, se termina războiul. Dar dacă l-a bătut pe Goliat, pe uriaș, ce-or făcut piticii? Dumneavoastră puteți înțelege, Dumnezeu a venit să bată cu uriașul.
Când îl învinge pe uriaș, ți se rezolvă și alte probleme. Au zis, fratele, căutați mai întâi ce? Celelalte să dau ele, să le rezolvă. Iisus nu a venit să bată cu piticii. Iisus a venit să-l învingă pe Goliatul vieții tale. A venit să-l învingă pe uriaș. Binecuvântat să fie Domnul. De aceea, cel mai important lucru care se găsește în Iisus este mântuire de păcat. Numai că dumneavoastră trebuie să înțelegeți ce însemnează mântuire. Foarte puțini oameni în biserică înțeleg ce însemnează mântuire. Mântuirea este un lucru care rezolvă toate problemele care le-a făcut păcatul pe toate palierele în viața ta. Deci el rezolvă problema păcatului, numai că păcatul ne-a făcut mai multe probleme. E, primul lucru care rezolvă mântuirea este că îți rezolvă trecutul tău. Dacă dumneavoastră aveți anumiți ani, aveți o anumită vârstă și ați acumulat murdării, nelegiuiri, păcate, ați făcut avortul, ați curvit, ați trădat, ați înșelat, ați mințit, ați furat, ați jonglat, ați avut lăcomie, ați avut sau am avut mândrie, le-am avut pe toate lucrurile astea, înțelegeți? Deci, gândiți-vă la lucrul ăsta, că mântuirea rezolvă toate problemele care le-a făcut păcatul în viața ta în trecut. Adică toate murdările, toate nelegiurile, toate păcatele, momentul când prinzi promisiunea de mântuire și o iei, tot trecutul tău este iertat. Toate păcatele, toate păcatele dumneatale ți-au făcut viața grea, te-au împovărat, sunt ca o tonă pe viața ta, nu mai suporți viața, intri într-o criză. Înțelegeți? Pentru că de-aia zice, veniți la mine toți. Care toți? Toți? Nu toți. Toți cei trudiți, dar cine te-a trudit? Cine ne-a împovărat? Păcatul. E, în momentul când prinzi promisiunea asta, tot păcatul din trecut este rezolvat. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Și acum eu vă întreb pe dumneavoastră, dacă toate păcatele, dacă mântuirea rezolvă toate păcatele din trecut și sunt iertat în momentul ăsta dacă sunt mântuit, cum rămân eu? Rămân fără păcat. Asta face mântuirea. Face dintr-un om păcătos de ani de zile un om fără păcat. Acum vreau să vă întreb, dumneavoastră vreți să ajungeți în cer? Amen. Dar trebuie să știți un lucru, cerul este un loc fără păcat și nimeni nu poate intra cu păcat. Numai fără păcat se intră în cer. Dacă este un loc fără păcat, în cer intri fără păcat. Câți dintre dumneavoastră sunteți fără păcat? A fost un pastor și-a predicat undeva și-a întrebat, e cineva aici care n-are păcat și un domn? Și dumneata nu ai niciun păcat, niciunul. Păi ce, n-ai mințit niciodată în viață? Și zice, păi și asta e păcat. Eu am crezut că dacă omori pe cineva, e păcat. Ei, dumneavoastră, toți aveți păcat împreună cu mine. Și niciunul din noi nu poate intra în cer, pentru că cerul este un loc fără păcat, cu păcat. Și de aceea mântuirea rezolvă toată problema păcatului tău din trecut și te aduce la zero și îți iartă toate păcatele prin sângele Domnului Iisus, devii fără păcat și te duci într-un loc fără păcat. Deci dacă eu în momentul ăsta sunt mântuit și mor, unde mă duc? Dar nu baza pe mine, nu baza pe faptele mele, ci pe promisiunea lui Dumnezeu. Dumneavoastră îl credeți pe Iisus? Credeți că există promisiunea asta? Credeți că are putere să mântuiască? Amin. E, Hristos, prin sângele Lui, îți iartă tot trecutul. În momentul când rămâi fără păcat, vine peste tine o bucurie fără motiv, numită bucuria mântuirii. Este o bucurie fără motiv pământesc. N-ai nici mașină, nici casă, ți-o ars casa, n-ai nici haine, n-ai reușit nici la examene, nici nu te-ai căsătorit, te-ai îmbătrânit și ești fericit. Și oamenii te întreabă, băi, dar de unde? Pentru că mântuirea când își șterge toate păcatele și rămâi fără păcat, îți dă o bucurie fără motiv pământesc. Și atunci poți să cânți. O, cât mă simt de fericit că am un BMW. Așa zice cântarea. Deci, o, cât mă simt de fericit că am bani, că am afaceri. Nu. Ce, o, cât mă simt de fericit că am ce? Mântuitor! Păi dacă mi s-au iertat toate păcatele, ascultați-mă, în noaptea în care Dumnezeu mi-a iertat mie tot trecutul, toate păcatele, am avut impresia că îmi iasă niște aripi. Și îmi venea să zbor. Parcă nu mai mergeam pe pământ. Băi, ziceam, ce-i cu mine? Eu am fost fotbalist, n-am câștigat niciun meci.
N-am fost cu nicio fată la cofetărie, n-am băgat niciun ban în buzunar. Păi de unde e bucuria asta? Era o bucurie fără motiv pământesc, pentru că eram mântuit. E, mântuirea rezolvă toată problema trecutului dintr-un păcătos, dintr-o prostituată, dintr-un vameș, dintr-un nenorocit. Face un om fără păcat. Asta e bucurie extremă. Asta, gândiți-vă dumneavoastră că ați avea 2 miliarde de plătit la bancă. Și banca îți trimite un mesaj că ți-o iertat toată datoria. Păi eu vă spun că și ăștia de 80 de ani ați stopăi. Vine peste voi o bucurie. Mă, o ierta banca. Păi dacă pământește, te bucur că ți-o ierta cineva 100 de milioane, 1 miliard. Gândiți-vă când ți se iartă toate miile de păcate din trecut și devii curat ca lămâița. Și ești ca un fulg de zăpadă, ușor. Și ai bucuria mântuirii. Ei, dar trebuie să înțelegeți, asta nu este o mântuire completă. Mântuirea nu rezolvă doar problema păcatelor din trecut. Nu-ți rezolvă doar trecutul și te lasă fără păcat. Ci rezolvă și problema prezentului cu păcătosul. Pentru că problema de fond nu este păcatul, ci este păcătosul care face păcate. Acum, dacă Dumnezeu mă iartă de toate păcatele și eu rămân păcătos, ce fac în continuare? Păi asta e mântuire? Ce salvare? Ce veste bună e asta? Adică Dumnezeu îmi șterge tot trecutul, mă lasă fără păcat și eu păcătos ce pot să fac? De aceea sunt unii oameni care vin din lume la biserică și zic fraza asta: m-aș pocăi, dar nu pot să, mi-e frică că nu pot să țin. El știe ce știe, pentru că el știe că în interiorul lui este un canal cu un robinet deschis unde curge numai păcat și nelegire. Și zice, bă, Dumnezeu mi-iartă toate păcatele din trecut, dar eu știu cine sunt în interior și ce o să fac mâine. Deci n-are rost să mă pocăiesc, să mă fac de rușinea tuturor. Pentru că nu înțelegem de fapt că mântuirea oferă iertare pentru tot trecutul, dar și putere ca să nu mai păcătuiești. Asta este mântuirea. Are două părți, iertare și putere. Adică dumneavoastră trebuie să înțelegeți, fiecare dintre noi avem în interior o fire păcătoasă, un robinet deschis, un canal unde curge păcat. Nici un om nu poate opri robinetul ăsta. Pavel zice, vreau, am voința, dar n-am ce. N-am putere să opresc robinetul ăsta. Deci niciunul dintre noi astea, puteți să vă bateți cu păcatul cât vreți. Păcatul tot va curge, tot va curge, tot va curge, pentru că niciun om nu poate opri robinetul păcatului. Dar mântuire însemnează că Dumnezeu în puterea Lui oprește și robinetul. Șterge toată murdăria, dar oprește și robinetul ca să nu mai curgă murdărie. Asta însemnează mântuire, iertare și putere. A, lupta mea din momentul ăsta este să țin robinetul închis. Deci, acum vă luptați până la sânge. Vă purtați cu asprime. Să nu cumva să mai deschideți robinetul că ajungeți înapoi. Ce Dumnezeu, eu am oprit robinetul, s-a terminat cu o viață trăită în păcat. Asta nu semnează că nu vom mai avea niciodată accidente. Dar nu vom mai trăi o viață în păcat cum am fost înainte. Pentru că mântuire însemnează iertare de păcate și putere peste păcat. Acum gândiți-vă, spunea cineva o ilustrație și spunea că la un azil de nebuni îi trata pe bolnavi. Și testul după un tratament să vadă dacă își reveneau era următor. Dădeau drumul la un robinet cu apă până umplea ghiuveta și curgea pe jos. Și îi dădea la bolnav o găleată și un mop. Și îi spunea, curăță tot. Acum, dacă bolnavul își revenise psihic, ce făcea prima dată? Pe robinetul, după aceea făcea curat. Dumneavoastră înțelegeți ce înseamnă mântuire? Nu însemnează numai mop și găleată. Noi tot, Doamne iartă-mă, Doamne iartă-mă, iar la mărturisire, iar la spovedanie, iar, și eu tot aia fac. Păi nu-i normal, trebuie închis și se face curățenie. Că dacă nu, nu va fi curat. Asta nu e mântuire. Te bagă într-o criză, te bagă într-un război. Păi adică mi-a iertat păcatele și mă las așa.
Sau gândiți-vă dumneavoastră că aveți copii și învățați, domnule, nu te duce pe stradă că se fac excavații cu excavatoare, se bagă canalizare și se fac gropi, să nu cumva îl înveți pe copil să cadă acolo. Și copilul nu te ascultă. Se duce afară și pică în groapă. Și țipă din groapă și strigă, tati, tati, și tu te duci repede, ce fiule? Și el din groapă zice, tati, nu te-am ascultat, am greșit, am păcătuit, te rog frumos, iartă-mă. Și tu te uiți la fiul tău din groapă și zici, fiule, te-am iertat, la revedere, și pleci. E salvat copilul. Păi dar nu l-a iertat. Nu, asta nu-i mântuire. Unii au impresia că mântuire însemnează iertare de păcate. Nu. Mântuirea are forța să-ți ierte toate păcatele, dar are și putere peste păcate. Adică se bagă în groapă și te izbăvește, te salvează. Că dacă te lasă în groapă iertat, ce o să faci în groapă? Deci asta însemnează mântuire, izbăvire, salvare, iertare și putere. Acum, dacă vreți să urmăriți două evenimente în Biblie, atunci erau într-o perioadă de tranziție separate, dar acum sunt la pachet. Unul se numește Golgota și unul se numește Cinzecime. Ce face Golgota? Iartă toate păcatele. Vreau să vă întreb, Duhul Sfânt la Cinzecime o venit să ierte păcate? Dar pentru ce a venit? Putere pentru ce? Să nu mai faci păcate. Deci mântuirea, deci dumneavoastră trebuie să înțelegeți, dacă luați promisiunea asta Iisus, nu trebuie să vă fie frică, trebuie să credeți că Dumnezeu vă iartă toate păcatele, dar vă dă și putere. Asta însemnează mântuire. Iertare și putere. Golgota și Duhul Sfânt. Golgota și Cinzecime. De ce credeți că zice la un moment dat, legea a venit prin Moise, dar prin Hristos ce a venit? Harul. Și zice, am primit din plinătatea lui ce? Dar de ce zice har după har? Nu e suficient har? Har după har. Pentru că zice la Efeseni, bogățiile harului său aduce răscumpărarea și iertarea de păcate. Asta e har. Dar mai vine un har după har. Care? Zice, păcatul nu va mai domni asupra voastră. Pentru că nu sunteți sub lege, ci sub har. Și har după har însemnează iertare și putere. Golgota și Cinzecimea. Asta însemnează mântuirea. Deci dumneata, când iei promisiunea, când îți predai viața Domnului Iisus, primești două lucruri, iertare și putere. Numai că diavolul îți face frică. Deci, bă, nu că Dumnezeu nu m-a iertat, mă iartă, da? Eu mă cunosc cine sunt și n-are rost, mi-e frică că nu pot să țin. Tu trebuie să crezi că mântuire nu însemnează doar iertare, ci însemnează și putere! Ei, gândiți-vă în Vechiul Testament, când venea Duhul Sfânt peste un om. Dumneavoastră știți că în Vechiul Testament Duhul Sfânt nu venea în om, n-avea reședința în interiorul nostru, ci venea peste om. Și pentru că venea peste om, puterea cea mare era exterioară. Și când venea Duhul peste un om, avea o forță exterioară. Gândiți-vă la Samson. O luat o falcă și o omorât cu ea 1000. Ăștia nu erau copii, erau niște soldați antrenați. Dar venea câte o putere să izbăvească poporul de vrăjmași. Sau, de exemplu, Samson s-a întâlnit cu leu din pădure și ce-a făcut cu leu? L-a întors pădure și l-a aruncat la coșul de gume. Pentru că veneau peste ei puterea asta, Duhul Sfânt, dar venea și aveau putere în exterior de izbăvire. Dar în interior, pe Samson l-a biruit o femeie. N-a avut puterea asupra ei. Ei, acum gândiți-vă, în Noul Testament Duhul Sfânt vine în interior și ceea ce aveau ăștia în Vechiul Testament în exterior intră în interior acum. Dar nu mai intră în interior Iisus când a venit plin de Duhul Sfânt. Nu s-a mai bătut cu 1000 de romani. Nu s-a mai bătut cu leu din pădure, ci a biruit toate ispitele. Asta însemnează că atunci când vine puterea în tine, ți se dă putere să te lupți cu lei din interior, cu vrăjmașii din interior și să-i biruiești. Și asta e puterea lui. El nu te va lăsa orfan să te ierte și te lasă orfan. Zice, nu! O să vă trimit să nu mai fiți orfani, să fiți văduviți, să fiți singuri. O să vă trimit un mângâietor pe Duhul Sfânt. Și când vine puterea asta peste tine, tu birui în interior leul, de exemplu,
poftei pentru o femeie frumoasă. Și cum o sfâșia Samson leu un exterior, un interior. Și birul-i vrăjmașii. Dar acum fiți sinceri. Dacă ați pleca și vă duceți undeva la țară și vine un leu fizic, ce sentiment vă încearcă? Îți vine să faci un selfie cu el? Dar ce sentiment vă încearcă? Frica. Dacă ne-ar fi frică nouă și de leul poftei pentru o femeie frumoasă, și când vezi o femeie frumoasă să faci exact cum faci când vezi leul din pădure. A, ajutor! Dumnezeu ar vedea frica asta ta și a zice, pe ăsta îl izbăvesc. A fost o tânără într-o biserică și ea voia să trăiască pentru Dumnezeu. Dar așa a venit peste ea că s-a îndrăgostit de un bărbat căsătorit din biserică. Și ea când s-a văzut în postura asta, striga la Dumnezeu, Doamne, nu pot să mă las așa. Eu nu vreau asta, nu-mi doresc. Și lucrul s-a accentuat. Și când a văzut că se accentuează, o striga la Dumnezeu și a spus, Doamne, omoară-mă! Dar așa ceva să nu fac. Când a fost în stare să moară, deci a primit o putere și în momentul ăla zice, parcă i s-a desfăcut ochii. Zice, băi, dar am fost nebun la cavă. Parcă o picat niște sos de pe păi, dar cum am putut eu, mă, cu bărbatul altei femei? O picat totul și a primit putere. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți, nimeni de aici nu se poate bate cu lei. Nimeni nu se poate bate cu ispitele, cu vrăjmașii din interior, decât dacă vine o putere. Și atunci, prin Duhul, prin puterea asta, biruiești, binecuvântează vie Domnul. Amin. Deci, mântuire însemnează iertare și putere. Ia gândiți-vă dumneavoastră că au adus o femeie prinsă în preacurvie și au aruncat-o la picioarele lui Iisus. Ce i-a spus Domnul Iisus? Primul lucru, nici eu nu te osândesc, te iert. Și doi, a zis atât, pleacă și... Deci cele două lucruri sunt iertare și putere să nu mai păcătuiești. E, asta face mântuirea, dacă dumneata le te predai Domnului. Dacă vrei să-L accepți pe Iisus, în Iisus este promisiunea asta de mântuire. Că vei primi iertare și putere. Acum vreau să vă întreb în seara aceasta, vreți să primim iertare și putere? Păi ce să facem? Ea afișează fapte 2:37, că au pus și alții întrebarea asta când Petru a predicat despre mântuire, despre domnia lui Hristos, au rămas străpunși în inimă și au zis, fraților, ce să facem să primim lucrurile astea? Iertare și putere. Și acum nu vorbesc eu, citiți dumneavoastră ce a zis Petru. Pocăiți-vă! Și după pocăință, le-a zis Petru, fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus. Adică ce înseamnă Iisus? Va mântui. Deci mântuirea este legată de pocăință și nu există o altă șansă și o altă cale de a prinde mântuirea în Iisus decât prin pocăință. Și când ai prins mântuirea prin pocăință, lucrul ăsta se exprimă într-un botez. Deci botezul nu este înainte de pocăință, ci este după pocăință, după experiență. Prima dată trebuie să aibă loc experiența de mântuire și apoi botezul. Ei, gândiți-vă, momentul când te-ai pocăit, te-ai botezat, urmează două lucruri. Spre, unu, iertarea păcatelor și doi, veți primi ce? Observați, iertare și putere. Iertare și putere. Și ori de câte ori te duci la vale și vrei să fii izbăvit și salvat, nu există o altă cale pentru a primi iertare și putere decât pocăința. Amin. Numai asta e baiul. Ne place să cântăm, ne place să predicăm, ne place să ne rugăm, ne place să venim la biserică, dar nu ne place să ne pocăim. Dar ce-o fi pocăința asta? Dragilor, pocăință însemnează să vezi cu adevărat cine ești și să nu-ți mai pese de imaginea ta. O zis cineva, zice, eu mă pocăiesc, dar să nu știe nimeni. Cum o fi aia?
S-ar pocăi om, dar să nu știe nimeni. Dar de ce nu vrei să știe cineva? Strici imaginea? A fost cineva într-o biserică și folosea băutura și într-o zi s-o pili mai tare, a fost adus acasă și dimineața au venit frații la el. Știți ce a zis fratele prima dată? Auziți, am greșit, am păcătuit, dar să nu știe nimeni. Și frații au zis, bă, pe ce-o adus cu roaba, bă? Te-a văzut tot satul. El dimineața tot imaginea asta. Să nu știe nimeni. Cumva să fardăm. Deci ne-am pocăit cumva, dar să nu știe nimeni. Să ne păstrăm imaginea. Nu se poate. Unii zic, bă, dar te duci la pocăiți, la aia. Păi acolo sunt toate prostituatele ce-au făcut în viață. Și dacă vii cu ei, strici imaginea. Da, s-au pocăit. De-aia m-am pocăit și eu, că am fost un vai și amar. Dacă nu mă pocăiam. Cine are nevoie de doctor? Și bă, dar mă duc cu prăpăditul ăla, mă duc cu nenorocit. Adică el are o imagine. El nu poate cu oricine. Nu stă lângă oricine. Nu cântă lângă oricine. Nu predică lângă oricine. Doamne, ai milă de noi. Amin. Dumneavoastră știți cum s-a pocăit Saul din Vechiul Testament. Haideți să vă citesc, să vedeți că și el a vrut să pocăiască. I-au zis, se zice la 1 Samuel, capitolul 15, versetul 23. Căci neascultarea este tot atât de vinovată ca ghicirea. Și împotrivirea nu este mai puțin vinovată decât închinarea la idoli și terafim. 1 Samuel 15:23. Fiindcă ai lepădat cuvântul Domnului, te leapădă și el ca împărat. A venit prorocul cu un mesaj de la Dumnezeu. Ai păcătuit, Dumnezeu te leapădă. Acum fiți atenți la versetul 24. Atunci Saul a zis lui Samuel, am păcătuit, căci am călcat porunca Domnului și n-am ascultat cuvintele tale. Versetul 25. Acum te rog, iartă-mi păcatul. Dacă s-ar fi terminat aici, era ok. Dar mai zice ceva, zice, întoarce-te cu mine ca să mă închin până la pământ în fața Domnului. Dar trebuia să iasă în fața poporului să aibă actul ăsta de închinare. Și a zis lui Samuel, am păcătuit după cortine în culise, dar acum mergem în fața poporului și să mă cinstești, stai lângă mine și eu mă rog. Auzi ce zice mai departe. Samuel a zis lui Saul, nu mă voi întoarce cu tine, fiindcă ai lepădat cuvântul Domnului și Domnul te leapădă ca să nu mai fii împărat peste Israel. Și pe când se întorcea Samuel să plece, Saul a apucat de polpana hainei și s-a rupt. Vă dați seama ce pocăință a avut. După cortină zice, mă pocăiesc. Am păcătuit. Și când au văzut că nu face și strică imaginea, l-au prins, hai, mă rup. Interesantă pocăință. Să rup hainele de pe altul, nu de pe tine. Samuel i-a zis, Domnul rupe astăzi domnia lui Israel deasupra ta și de altul e mai bun decât tine. Saul a zis iarăși, versetul 30, am păcătuit, acum te rog, cinstește-mă în fața bătrânilor poporului meu și în fața lui Israel, întoarce-te cu mine ca să mă închin înaintea Domnului Dumnezeului tău. Eu vreau să vă întreb, dacă o păcătuit și o lepădat cuvântul Domnului, de ce nu ești în fața poporului să zică Samuel, vină cu spune și la poporul ăsta ce m-ai spus mie, sunt un lepădat. Voi puteți înțelege, eu nu mai sunt împărat. Mă călcați în picioare, mă scuipați, poate Dumnezeu va avea milă de mine. Nu. El zice, mă pocăiesc, am păcătuit, dar în fața poporului să fiu cinstit, să am prestanță și imagine. Asta nu e pocăință. Dragilor, acum nu vreau să folosesc o scenă, dar n-am mai văzut de mult un om care să-și plângă păcatul, să-i curgă lacrimi de aici și mucii din nas. Să nu-l mai interesează. Mă uit la câte o soră când îi vine să plângă. Uitați-vă dumneavoastră. Zice, bă, aș plânge, dar stric imaginea. Mai pică și fardul de pe tine. Păi nu merge. Trebuie să-ți vezi vinovăția. Nu mai îmi pasă de imaginea mea. Nu mai îmi pasă ce văd alții. Eu astăzi mă predau, ies înainte. Nu mai îmi pasă de neam, nu mai îmi pasă de religie, nu mai îmi pasă de vecini. Vreau să fiu iertat. Vreau să primesc putere. Dacă te interesează mântuirea, să primești iertare și putere, nu se poate pune în aplicare această promisiune decât dacă te pocăiești. Dar gândiți-vă la David.
David a fost omul după inima lui Dumnezeu și a căzut într-o cursă și a ucis un om. Și a curvit. Dar a rămas omul lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că el scrie doi psalmi și unul dintre ei zice către mai marele dirijorilor, cântăreților de la templu. Și au zis, cânți păcatul meu în templu și eu, regele David, stau acolo. Și dumneavoastră, de mii de ani, știți că David a curvit și a ucis pentru că a mărturisit. A umblat de sculți, l-au scuipat, au dat cu pietre, l-au blestemat și David a zis, lăsați-i. Pe mine mă interesează un singur lucru. Poate Dumnezeu mă va duce. Nu mă mai interesează imaginea. Și Dumnezeu l-a recuperat. Unul dintre predicatorii din țară se numește Marius Crucieru. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați auzit de Marius Crucieru. El a avut un frate, Aurel Crucieru. Și tatăl lor a fost păstor undeva pe la Ploiești. Aurel Crucieru avea auz absolut. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă bați în ceva, punea nota. Dădea în altceva, îi punea nota. Și a făcut o trupă și la 18 ani s-a dus în lume. A evadat din familie, din biserică, n-a mai vrut să audă de Dumnezeu și Marius Crucieru, care a ajuns și el slujitor, a spus, zice, n-am văzut om mai prăpădit și mai golan ca fratele meu. Îl cunoștea Ploieștiul, Sinaia, Bucureștiul, prăpădit și golan. Zice, odată la mormântarea unui frate de-al nostru, i-am spus despre pocăință și s-a uitat la mine și a zis așa, Marius, dacă m-ai deschis gura despre pocăință, te-am scos afară din casa mea. Deci era în stare să mă scoat afară. Zice, n-am mai vorbit de atunci despre pocăință, dar în fiecare an îl sunam de sărbători, să-i spun o urare. Și zice, a ajuns la 58 de ani. Și mama ne-a tot învățat să ne rugăm pentru el, dar Marius zice, bă, câine bătrân ăsta nu se mai pocăiește. Ce nu mai îmi venea mie așa, dar la 58 de ani, când l-am sunat înainte de Paște o săptămână, ca să îl felicit, să-i fac o urare, înainte ca să închin, zice, stai Marius, nu închide. Păi, ce auzi? Mâine mă duc la biserica noastră. M-a zis, cum biserica noastră? Că asta a fost de la 18 ani înapoi. Ce mâine mă duc la biserica noastră. Ce peste o săptămână eram undeva în Arad să predic și am primit un mesaj. Și cineva de la Ploiești îmi scria un mesaj, zice, nu vă supărați, frate Marius Crucieru, numele Aurel Crucieru are vreo legătură cu dumneavoastră? Pentru că zice, când păstorul a făcut anunțurile la biserică, a ieșit în fața adunării cu costumul ud. Atât o plâns de o negrit costumul. S-a uitat la tot publicul și a zis, oameni buni, tatăl meu a fost păstor aici. Mi-am bătut joc de voi. Mi-am bătut joc de credință. Mi-am bătut joc de biserică, mi-am bătut joc de viața mea. Mă mai puteți primi înapoi? Mărturisea fratele Marius Crucieru și spunea, n-am văzut în viața mea un om mai schimbat ca fratele meu. Iertare și putere. Pentru că cât pocăința e mai adâncă, cui se iartă mult, cu cât pocăința e mai adâncă, iertare o simți mai adânc și puterea mai mare. Cu cât e superficial, nu țin la imaginea, nu vei primi nici iertare, nici putere. Și spunea fratele Marius, când l-am văzut pe fratele meu, la 58 de ani, că sunt toți la Domnul, deci m-a fost ciudă. Bă, toată viața lui un golan și un prăpădit. Și acum se pocăiește. Și el a dus greu. Și parcă mi-era ciudă, dar se bucura. Deci a mai trecut un an jumate, aproape 2 ani, și a făcut o orchestră cu copii, cânta în biserică, și peste vreun an jumate, 2 ani, zice, fratele meu s-a ridicat în picioare în biserică, zice, vreau să laud pe Domnul cu o cântare. Vine o zi, când dureri nu vor mai fi. O cânta cu orchestra de copii două cântări, s-o așeza pe scaun, a zâmbit și a plecat. Și tinerii se uitau la el și zicea, fratele Aurel ne zâmbește, dar nu mai vrea să vină înapoi. Dumneavoastră știți ce înseamnă mântuire?
să mori cu zâmbetul pe buze. Asta face mântuirea. Îți pune un zâmbet înainte să mori. Da, știu că unii avem răutate. Cum, mă, 60 de ani a fost un stricat, un prăpădit, s-a pocăit, zâmbește și se duce în cer. Dar de ce ești rău? Dacă Dumnezeu e bun. Parcă nu-ți convine, parcă se întoarce ceva prin tine. Cum, mă, lasă-mă atâția ani, acum la 100 de ani o mai iartă Dumnezeu. Da. 100 de ani, 90, 80, până la 15 ani, 17 ani, Dumnezeu iartă și dă putere. Slavă Lui. Și te mântuiește și lasă dintr-un om cu păcat, un om fără păcat, îți dă putere și înainte de a veni Doamna îmbrăcată în negru, moartea, faci ca Simeon, începi să cânți. Slobozește în pace pe robul tău, stăpâne, că ce-au văzut ochii mei, zâmbești și ai plecat. Ascultă-mă. Într-o zi ai să mori ca și mine. Vei avea un zâmbet pe buze? Mântuirea, promisiunea asta în Iisus, îți dă un zâmbet înainte de moarte. Oare să pierzi asta pentru ce? Dar ascultați-mă, nu puteți pune mâna pe zâmbetul ăsta decât prin pocăință. În seara aceasta zic și eu ce a zis Petru. Pocăiți-vă. Și dacă este cineva care nu s-a botezat după pocăință, să fie botezat în numele Lui Iisus Hristos. Și ascultați-mă, credeți-L pe Dumnezeu. Veți primi iertare și putere. Eu n-am crezut vreodată că mă las de anumite lucruri care le făceam. Și am știut că nu mă pocăiesc pentru că eu n-am cum să las lucrurile astea. Dar ascultați-mă, când m-am predat Domnului, când am îngenunchiat înaintea Lui și am cerut, ai milă de mine, Dumnezeu mi-a iertat păcatele și mi-a dat putere. Nu sunt perfect. Încă am greșeli, încă se lucrează, încă e șantier în mine. Dar ascultați-mă, am o viață nouă. Asta face mântuirea. Și într-un final zâmbești și ai plecat. Dumnezeu să ne mântuiască. Amin. Pe fiecare dintre noi. Amin. Amin.